Cum arată un S-Class Scale și nu orice S-Class S Coupe, care din păcate nu se mai fabrică, și astăzi am venit să ne luăm la revedere de la S-Class Coupe. C-Class Coupe, E-Coupe, S-Coupe au fost înlocuite de către CLE. Pentru că lumea vrea SUV-uri acum, nu mai vrea nimeni mașinuțe atât de frumoase, atât de superbe, din păcate. Aia este. S450 Formatic. E și versiunea de bază, după ce că e cheală, e și versiunea de bază și este și facelift, care are câteva detalii interesante. Nu uitați că avem două giveaway-uri. Până într-o 100.000 dăm o mașină 0 km, tot ce trebuie să faci este să fii abonat la Mașini cu Luci Popa. La 100.000 dăm o mașină cu ajutorul celor de la Piese Auto Moreni. O mașină șmecheră, întreținută și cu piese de la Piese Auto Moreni. Aveți instrucțiunile în descriere, tot ce trebuie să faci este să cumpărați o piesă de la Piese Auto Moreni, au prețuri competitive, livrare în toată țara, deocamdată telefonic și e-mail, urmează și site și puteți câștiga mașina. Evident, doar dacă sunteți abonați la Mașini cu Luci Popa. Vă mulțumesc! Suntem la 66.000 de abonați, mai avem 2-3 până la 100.000. Hai să-i facem! Hai să-i facem! Vă mulțumesc că vă uitați la micul meu canal și fără voi aceste mașini nu ar fi posibil de prezentat. Vă iubesc, ne auzim în comentarii. Mașini cu Luci Popa începe! Nu toată lumea poate sau nu toată lumea vrea să-și cumpere o mașină nouă. Dar dacă vrei să-ți cumperi o mașină second hand, măcar să nu-ți iei țeapă. Multe mașini de pe piață sunt cu kilometri dați înapoi, sunt lovite, sunt de America, sunt inundate, au fost taxi sau pur și simplu s-au ascultat manele în ele. Dacă nu ai unde să verifici mașina, încearcă raportul car vertical. El îți poate da date despre istoricul mașinii. Recent, cei de la Car Vertical și-au actualizat baza de date și majoritatea creatorilor de conținut din domeniul auto lucrează cu Car Vertical. Nu uitați că aveți 20% reducere în linkul din descriere. Baftă și hai să ne întoarcem la clipul nostru. Din noiembrie 2014 până în august 2020, Mercedes-Benz a fabricat C217 și A217, adică S-Class Coupe și S-Class Cabriolet, care au înlocuit CL-ul și CL-urile erau versiunile coupe de la S-Class-urile precedente. Însă, de la C126 încoace, adică coupeul de la W126, acesta a fost primul S-Coupe sau primul coupe de clasă lux care a purtat emblema de S-Class de atunci. Așa că bine ai revenit și la revedere, pentru că nu se fabrică. Păcat. Pentru că ziceți-mi voi dacă există un Mercedes mai frumos decât ăsta. Vă provoc în comentarii. Să zic acum G-Class, să zic acum R-Class, o să zică lumea. Mă rog, știu că există multe mersane frumoase. Cam asta este povestea scurtă a lui S-Coupe. Mașina are multe chestii șmechere. Hai să intrăm în pâine. Când a apărut ILS-urile Intelligent Light System era mare lucru. Da, erau niște LED-uri adaptive foarte tari. Vă dați seama, a apărut acum aproape un deceniu. Și acum bat foarte bine, și acum sunt adaptive, și acum arată demențial. Avem lumini de zi cu LED, avem semnalizări cu LED, dar vedeți, nu se suprapun. Sunt diferite, așa era pe vremuri, acum nu mai e așa. Și puteai să spui cristale Swarovski în far. 47 de cristale Swarovski în fiecare far. Vreo 17 pe luminile de zi și vreo 30 pe semnalizare. Și mașina arăta ceva mai binișor. Dar îți dai seama dacă trebuia să schimbi un far din ăla cu cristale Swarovski, cât costa? Cred că te rupea. Noi avem farurile Intelligent Light System normale, care includ și luminile de ceață. Evident avem și LED-uri în oglinzi. Și culmea, nu avem oglinzile alea cu LED-uri în forma literei C, avem o singură dungă. Știți că persoanele din generația asta aveau un fel de literă C, un fel de două ghiare. Asta nu, are o singură gheară. În ceea ce privește stopurile, avem printre primele stopuri OLED puse pe un Mercedes și arată demențial și fac un dans foarte mișto noaptea, doar că acum e lumina afară și nu fac. Trebuie să mergem într-o parcare și o să mergem într-o parcare subterană să vă arătăm ce dans mișto fac. Avem și semnalizări, ceață, marșarier, totul full LED. Doar stopurile sunt OLED. Și de ce se numesc OLED? Că atunci când le vezi zici OLED. La prima vedere pare că ar avea pacheta AMG, dar nu are. Așa este bara standard, cu bucata asta mare de plastic cromat aici în față. Observăm că grila nu are elementele alea de diamant cromate, așa cum vedem la alte mașini, la alte modele Mercedes-Benz. Dar avem sigla mare, două dungi aici, camera frontală și încă o siglă Mercedes-Benz aici. Aici se află senzorul radar al mașinii și ca să funcționeze și pe timp de iarnă,
acesta este degivrat. Are acele dungulițe de degivrare pe care le găsești pe parbriz, de exemplu. Și e un detaliu foarte interesant. Capota, evident, e mare, lungă și are câteva linii din astea de musculatură, inclusiv o linie ceva mai subtilă pe capotă, care dispare în momentul în care ajungi spre parbriz. Parbrizul care este încălzit și are duzele de spălare înăuntru. Arată foarte bine. Dacă tot suntem la capitolul ăsta, nu voiam să zic acum, dar o zic acum. Fiți atenți aici. Din far pleacă o dungă. Lateralul e destul de curat la mașina asta, însă ai o dungă aici care traversează toată lungimea mașinii și se pierde aici la aripă. Îi mai scade un pic din masivitate, îi dă o formă ceva mai frumoasă, chiar dacă e destul de subtilă, dar de efect, tăticule, efect. Puteai să ai jante începând de la 19 inch în sus. Asta are pe 20 și niște jante AMG din vari motive, nu știu de ce e așa, dar ce e interesant este că mașina are anvelope Pirelli P0 MOE, Mercedes Original Equipment. Deci cine a avut mașina asta și a schimbat anvelopele, că astea nu sunt anvelopele noi cu care a venit mașina, că mașina are 70.000 de kilometri, a schimbat anvelope și a folosit anvelope strict pentru mașina asta, ceea ce este foarte bine. Pe față avem discuri ventilate, avem discuri perforate, suspensia e multilink și pe față și pe spate, iar amortizarea se face pe perne de aer, Active Body Control. La Mercedes S puteai să cumperi și Magic Body Control. Era o suspensie sau o funcție care permitea mașinii să se încline în interiorul virajului, așa cum se înclinau și cum se încline și motocicletele, cam 2,5 grade. Avea funcția de a contracara forța centrifugală ce apăsa pe pasageri și a-i menține ceva mai confortabil. Dar această suspensie era opțională pe modelele cu tracțiune spate. S450, S400 veneau în standard cu 4MATIC, ceea ce înseamnă că nu puteai să pui această suspensie Magic Body Control. Și da, mașina asta are 4MATIC și nu poți avea suspensia Magic Body Control. Asta nu înseamnă că nu e o suspensie super confortabilă. Este mega confortabilă. Este un Grand Tourer adevărat. Seamănă un pic în comportament cu Bentley Continental. Și pe bună dreptate. Au făcut treabă bună inginerii de la Mercedes. Oglinjoară. Cine are multe chestii în ea de odinioară? Avem lumini de curtoazie și camere 360 în această oglindă. Încălzite, rabatabile electric, cu blind spot în ele și Mercedes are o chestie, uite aici, are sticla asta din lateral, din extremitate, care te ajută să vezi ce se întâmplă cu mult în afara benzii tale, adică te ajută să vezi ce se întâmplă în banda opusă. Asta e un detaliu interesant, mă bucur că Mercedes încă mai face acest lucru și te ajută să ai vizibilitate, chiar dacă oglinzile nu sunt chiar cele mai mari de pe pământul ăsta. Aceasta este cheia, o găsim și în zilele noastre pe anumite modele Mercedes-Benz. Evident avem keyless, da, normal că avem keyless. Și înainte să deschidem ușa, ia fiți atenți aici. Asta face Mercedesul S-Class Coupe să fie atât de frumos. Lipsa montantului central. Știți de ce nu are BMW Seria 8 montant central? Pentru că e un Seria 6. Dacă era Seria 8 adevărat, nu avea montant central. Ia uite ce frumos arată mașina. Îți dă o senzație de aerisire, o senzație de libertate, de lumină foarte tare. Bun. În mod normal ar trebui să avem geamuri antiprost. Dar înainte să verificăm geamurile antiprost, vreau să vă arăt că avem geamuri dublu laminate aici pe față, dar și pe spate. Și geamulețele astea din spate sunt dublu laminate. Hai să vedem dacă avem geamuri antiprost. Claxonează când ocui. Avem geamuri antiprost, adică protecție, evident, având impuls. Însă, dacă tu stai în spate, tu nu ai acces la butoane. Nu ai butoane de deschidere geam. Doar cel din față are. Da? Deci trăiești la mila lui. Și acum să vedem. Geam dublu laminat, cu impuls din față, nu din spate, dacă are protecție. Chiar sunt curios. Toate au. Exact. Chiar toate au. Hai să deschidem ușa. Este o ușă mare. Însă, ce trebuie ținut minte? Dacă ești cu mașina într-o rampă și o deschizi, trebuie să cam ții de ea, pentru că, deși are opritoare, fiind grea, dacă s-a întâmplat să pice, păi să sperăm că n-ai niciun picior pe afară, că s-ar putea să te lovească. Bun. Vedem cât de mult se deschide, evident, pentru o intrare cât mai facilă înăuntru, atât pentru șofer cât și pentru pasageri. Și da, avem soft close. Și atenție la soft close. Observăm că atunci când
închizi ușa, automat vine centura către tine. După un timp, ea se închide. Dacă nu tragi de centură, dacă mai multe chestii. Însă, dacă stai în mașină fără centură, ai aici un butonel, da, care îți aduce centura la tine. Evident, doar atunci când centura nu este prezentată. Da? Un detaliu pe care îl găsim la multe mașini, cupe, nu e nimic nou, nu e nimic rar și așa mai departe. Doar un detaliu care merită prezentat și pentru cineva care vrea să-și cumpere o asemenea mașinuță. Mașina, după cum vedem, nu are trapă, dar are un plafon panoramic. Că să arătăm interior, are filtru UV și are și perdeluță și este chiar de efect. Mi-ar fi plăcut o trapă? Nu neapărat, eu nu sunt mare fan trape. Mergem în spate puțin și observăm că dungile de degivrare sunt mult mai mici decât la o mașină normală. Asta înseamnă să ai S-Class, dar să nu fie atât de deranjante. Iar ce vedeți voi aici, asta este antena mașinii. Antena radio, antena GPS și așa mai departe. Nu avem antenă de tip rechin, pentru că atunci când ai bani de S-Class, nu vrei să pari șofer de BMW. Și observăm eleronașul ăsta mic, subtil aici. Însă ia fiți atenți aici, lucrătura în metal. Ok, avem aluminiu, un capac de portbagaj din aluminiu, dar aici nu avem aluminiu. Cu toate astea, vedeți, dunga asta din portbagaj se prelungește foarte puțin în metalul de pe aripă. Ei nu trebuia să facă chestia asta. Mașina ar fi arătat la fel de bine și fără acest detaliu. Însă, fugi, vin băieți buni și au făcut chestia asta. Acum, dacă mergem un pic în spate, observăm o chestie pe care mi-a zis-o Harry Potter și am observat-o la anumite mașini. Din aripă aici, mașina se țuguie puțin. Asta e fix cuvântul pe care l-a folosit cameramanul meu Harry Potter și, într-adevăr, pare că se îngustează un pic mașina până la evacuări. Evacuările care sunt duble și metalice, dar sunt doar niște terminații, pentru că altfel ai doar două evacuări ovale normale. Dar, na, e bine de arătat. Arată bine chiar și așa și doar dacă te uiți atent în partea aia unde se îngustează, îți dai seama de acest lucru. Oricum e frumoasă. Cine zice că e urâtă, să-mi scrie în comentarii. Apropo, același lucru îl găsim și aici. Da? Cu toate că asta e o bară. Deci asta e portbagajul. Avem dungile aici și avem dunga asta care traversează în metal portbagajul. Deci s-au chinuit un pic. Nu știu dacă vom mai vedea mașini atât de frumoase. Oricum Mercedes-Benz a lansat CLE-ul, e frumușel, a lansat SL-ul, e frumușel. Dar asta parcă este la un alt nivel. Și da, avem o dungă cromată între stopuri. Așa cum regăseam și la versiunea pre-facelift. Mașina mi-a consumat undeva în jur de 13. Mers și București, mers și în afară, mers și un pic de autostradă. Și avem un rezervor de 80 de litri. Deci te ține vreo 600 de kilometri, îi faci dacă te chinui. Avem rescue card-ul, ce să faci când se strică mașina, benzină de 95 și dacă încui mașina și rezervorul se încuie. Nu cum se întâmplă la alte mașini. Uite, nu mai trebuie să mergem într-o parcare, că merge. Wow! Și acum să o închidem. OLED, baby. Și scrie aici OLED. Superb! Ca la Golf 6, portbagajul se deschide de aici, din sigla Mercedes. Dar cine are timp de așa ceva când poți să faci asta? Și să deschizi portbagajul. Portbagajul care are un volum de 400 de litri, mai mare decât al unui Golf 6 și ai și protecțiile astea metalice ca să nu zgâri vopseaua atunci când bagi lucruri sau scoți lucruri din mașină. Apropo, fără a fi niciun fel de reclamă, această mașină se găsește la vânzare la Țiriac auto rulate, Mercedes S Coupe 450 Formatic, 67.900 de euro, rată lunară 882 de euro, fără TVA și fără casco. O găsiți pe țiriacauto.ro și la Țiriac Auto rulate. Avem plasă în stânga, plasă în dreapta, avem priză de 12 V, avem chiar și o podea falsă. Și la podeaua falsă, hai să vă arăt niște detalii interesante. Îți cade apa. Dar, uite, ai aici un cârlig făcut de Mercedes-Benz care să țină podeaua falsă și aici ai un spațiu de depozitare. Dar, dacă ai sistemul de sonorizare Burmester High-End, atunci aici ai subwooferul mașinii. Așa recunoști un S-Class Coupe, dar care nu are sistemul Burmester High-End, are sistemul Burmester normal, care oricum se aude demențial și dacă nu ești audiofil, probabil nu vei simți diferența. Dar ăla High-End are ceva mai multă putere și puțin mai multă fidelitate. Surround au amândouă, doar că pe grile scrie High-End și în spate ai Surround-ul. Și o să vă mai arăt eu unde ar mai trebui să mai fie un difuzor la
high-end în plus. Bancheta nu poate fi rabatată, aici ai triunghiul și de aici închizi. Și butonul ăsta nu face altceva decât să închidă portbagajul, pentru că dacă vrei să-l deschizi, el se deschide doar de aici. Hai să vedem camera spate cum este din siglă. Trebuie menționat că există și o gaură de cheie acolo, da? În cazul în care rămâi fără curent. Și dacă ai portbagajul deschis, camera se va dezactiva. La unele mașini nu se dezactivează, la asta se dezactivează. Ei bine, și mai există varianta când deschizi ușa, camerele laterale nu merg. La unele mașini merg, la unele nu. Pe lângă aspect și faptul că avem două uși în plus, mai există câteva diferențe între S-ul berlină și S-ul, sau mă rog, limuzină și S-ul coupe. Spre exemplu, la S coupe avem un amplatament ceva mai scăzut. Asta înseamnă că avem și un diametru de bracaj ceva mai bun și o manevrabilitate ceva mai bună față de berlină. Ăsta este un avantaj. Coeficientul aerodinamic la coupe este mai slab, 0,27 față de 0,26 la S. Sarcina utilă la coupe este de 580 de kg. Asta înseamnă că 4 persoane la 145 de kg fac sarcina utilă. La S-ul berlină avem 765 de kg sarcină utilă, mult mai mare. Altă diferență, S-ul coupe este mai greu decât S-ul berlină pentru că are niște ranforsări în plus. Și S-ul coupe este mai lent. Da, ați auzit mai bine, este mai lent față de S-ul berlină, 5,5% față de 5,1% pentru berlină. Asta pentru că la facelift S-ul berlină a primit motorizarea nouă, 6 cilindri în linie, mild hybrid, deși are aceleași cifre cu asta, și S-ul coupe a rămas la o versiune pur termică V6 care se regăsea și pe pre-facelift pe ambele versiuni. Când deschizi capota, te surprinde un număr aici, 217. Asta ca să arate că este capota de S coupe și S cabrio. Nu știu dacă am mai văzut asta la Mercedes, posibil să-mi scape. Oricum, mă bucur că măcar aici poți să deschizi capota, că la EQS, EQS SUV, EQS SUV, Maybach, EQS SUV și așa mai departe, nu poți să deschizi capota. Mă rog, poți să o deschizi, dar n-ai voie, ci se deschide destul de mult. Avem amortizoare, avem antifonare, avem și protecție termică. Uite ce groasă e antifonarea asta. Motorul de bază de la Mercedes S-Class. Mercedes n-a vrut să se complice să introducă M256-le pe S coupe și pe cabrio, așa că S coupe și cabrio au rămas cu M276, un V6 la 60 de grade, care exista de ceva timp în locuitorul M272 de la începutul anilor 2000. Un motor din aluminiu, bloc chiuloasă, distribuție variabilă, pe lanț, care poate rula într-un ciclu Atkinson simulat în accelerație parțială datorită acestei tehnologii de distribuție variabilă. Dacă M272 avea arbore de echilibrare, ăsta nu mai avea arbore de echilibrare, era super echilibrat. Asta datorită unghiului de 60 de grade. Pentru că M272, care era derivat dintr-un V8, avea unghi de 90 de grade. Știu că v-am mai pus și eu într-un clip să-mi spuneți ce V6 de 90 de grade mai găsim în zilele de astăzi și era ăla de pe Alfa Giulia 4 Stagioni, care este derivat din V8-ul de 90 de grade de Ferrari. De asta, majoritatea V6-urilor de 90 de grade sunt derivate din motoarele V8 de 90 de grade. Chiar dacă producea aceeași putere cu M256 cu 6 cilindri în linie, mașina nu era mild hybrid, deci asta tot impozit de 3000 are. 367 de cai putere între 5500 și 6000, iar cuplul maxim între 1600 și 4400. Astea erau cifrele, suta în 5,5 am mai zis și viteză maximă 250 de km la oră, datorită transmisiei automate 9G Tronic. Convertizor, 9 rapoarte, o transmisie in-house Mercedes-Benz. Este un motor de bază reușit. Dacă stăm să ne gândim, acum poți să-ți cumperi un 911 care are vreo 385 de cai putere în varianta de bază. Deci nu cred că se plânge nimeni de puterea unui astfel de motor. Și apropo de astfel de motor, se numește S450, dar pe alte modele era GLE 43, C43, etc. Ăsta a fost folosit, chiar dacă nu e motor AMG, nu e one man, one engine, nu e făcut la Affalterbach, nu e făcut manual, s-a pus pe modele AMG mai slabe. AMG. Hai să vorbim despre ușă. E mare. Ok, e mare. Are piele, are piele. Are cusături, are cusături. Alt tip de piele aici, material moale aici. Ăsta e plastic cusut, mă rog, plastic.
un fel de plastic mai moale cusut. E capitonat, e capitonat. E capitonat pe aici, pe interior. Dacă bagi mâna, nu ai spațiu de depozitare, o bagi direct în buzunare. Buzunarele care sunt destul de măricele. Avem și un pic de lemn, un lemn care costa cam 600 de euro opțiunea asta de lemn. Toate comenzile pentru scaune aici, încălzire. Aici trebuie să fie ventilație și butonul ăsta e atât de mare pentru că dacă îl împarți în două, atunci ai air scarf. Asta nu are air scarf și știu că o să ziceți acum că air scarf e de la doar pentru cabrio. Nu, air scarf e și pentru cupe. De la butonul ăsta reglezi scaunul din dreapta, dar trebuie să fie ușa asta închisă ca să poți să umbli la el și aici ai memoriile 1, 2 și 3. Ia să-mi pun și o memorie a mea. Avem sistemul de sonorizare Burmester, se vede aici, doar că nu este Burmester high-end. Comenzile pentru geamuri, oglinzi, descuiere, încuiere și aici avem un pic de plastic. Dar mânerul este tot din plastic acoperit cu ceva care seamănă cu aluminiu. De aici deschizi portbagajul dacă vrei și de aici îl și închizi. Cam așa cu fața de ușă. Aici ar fi scris Burmester High-End, ar fi fost alt tip de grilă, deci așa recunoașteți un Burmester High-End. Hai să vă spun despre scaune. Acestea sunt scaunele de S. Sunt reglabile electric. Poți să-ți reglezi suportul lombar, poți să-ți reglezi umerii, poți să-ți reglezi pernuțele laterale. Au airbag în ele. Asta e o chestie dacă are airbag pentru genunchi. N-are airbag pentru... Are airbag pentru genunchi, că Mercedes obișnuiește să pună airbag-uri pentru genunchi și avem pielea standard. Mai putem să mai pui niște Designo Fine Nappa, dar asta nu are pielea aia. Dar oricum sunt super confortabile, niște scaune de S de toți banii, hai să zicem așa. Și dacă vrei să pui pe cineva în spate, scaunul se duce electric în față. Apoi, dacă vrei să-l duci înapoi, se duce electric în spate. Poți regla electric, era să uit, și tetiera, evident. Însă, mai există un buton aici ca să-l reglezi și manual. Și electric și manual. Vezi? Mai Mercedes știe să facă astfel de lucruri. Dar tot îmi place mai mult Maserati cu 4 porte GTS. Dacă luăm loc la bord, observăm că avem două praguri metalice. Pe unul scrie Mercedes-Benz și este iluminat. Iar aici, în zona asta, avem așa. Butonul, dar îmi place că este un volan de Mercedes din ăla vechi, gen W124. Butonul de menținere bandă, de centrare bandă, butonul de menținere bandă, head-up display și butonul de centuri. Și aici mai era butonul de perdeluță și aici mai era un buton, dar nu mai țin aminte, perdeluță spate. Și aici mai aveam un buton, dar nu știu exact ce făcea. Apropo, gurile de ventilație, dacă tot suntem aici, au un click satisfăcător când ajungi în centru, ca să fie centrate mereu, dacă ai OCD. Și de aici le reglezi, da? Cât aer să intre. Și o tradiție Mercedes-Benz, frâna de parcare electrică se află aici, în stânga. Și înainte să treacă la butoane, Mercedes oferă rotița asta de faruri care se simte de calitate. Iar aici este butonul de lumină de parcare. De exemplu, stânga se aprinde stopul stânga, dreapta se aprinde stopul dreapta, asta pentru MRA. Când ai mașina parcată, e vremea rea, e ceață și să vadă lumea că ai mașina parcată, să nu stea să intre în tine. Știți cât costa pielea de Zino Fine Nappa pe asta? 7.000 de euro. 7.000 de euro. Apropo, hai să arătăm și plafonul panoramic cu filtrul ăsta UV. Ce este interesant este că există momente când cerul este clar. Aici este albastru, ca să ne protejeze de UV. Când pornești mașina, devine clar. Mercedes. Dacă scaunele sunt confortabile, volanul este și el reglabil, electric, după cum se vede, mi-am pus memoria, și are volanul ăsta de generație nouă, de când au început deja să pună MBUX. Asta are comand, n-are MBUX, dar are comenzile de MBUX aici. Observăm că avem iconițe peste tot, pilot automat, menținere de bandă, distanță și mai departe, plus touchpad-urile astea pe care le poți regla de aici din command, din touchpad. Aici în dreapta la fel, umbli la ecranul din dreapta și toate comenzile. Dar țineți minte, nu apăsați pe iconiță, apăsați pe butonul de lângă iconiță. Vedeți? Chiar dacă pare la prima impresie vrei să apeși pe câncăl aici și pe rest și pe set și pe toate cele. Dar nu. Trebuie să apeși pe butoanele de lângă. Volanul se ține bine, un pic gros, nu foarte, are decupaje, avem aici și padeluțe galvanizate, așa zice Mercedes, nu zic eu, și schimbătorul de
viteze, așa cum îl regăsim și în ziua de astăzi la Mercedes, plus ștergătoarele. Aici nu avem Magic Wipers, dar chiar și așa nu murdărești exteriorul mașinii, murdărești doar parbrizul. Sau mă rog, îl cureți în cazul de față, că de asta sunt ștergătoare. Oricum, poziția la volan ți-o găsești, chiar dacă nu ți-o găsești din prima, că ai atâtea reglaje, poți să-ți găsești poziția, uite. Dar te duci la lombar și am zis lui Harry Potter să mi lase pe 0 și n-a vrut. Umeri, îi poți regla, ia să vedem, cum vreau umerii. Tot pe 0 îi vreau. Hai să vedem, side bolsters. Să mă strângă sau să nu mă strângă? Să nu mă strângă. Vreau să fiu confortabil astăzi. Ok. Și seat heating balance, dacă vrei mai mult pe sus sau mai mult pe jos. Având în vedere că e vară, sunt 40 de grade afară, nu vreau și pot să resetezi. Poți să faci același lucru și la passenger seat, poți să duci la masaj, high intensity, hot relaxing, activating massage, classic, mobilizing, active workout, backrest. Mie îmi place activating massage, ăsta este cel mai bun. Nu e la fel de bun precum masajul pe care l-am avut în Bentley Continental și Flying Spur și GT Speed și Dynamic Seat. Aici avem pernuțele care se apasă înspre tine atunci când e un viraj. Stânga se apasă în stânga, dreapta se apasă în dreapta. De fapt, stânga, da, se apasă în dreapta și dreapta se apasă în stânga. Îmi pare rău. Deci, cam așa sunt setările pentru scaune la mașina asta. Hai să vorbim un pic despre ergonomie. 4 guri de ventilație, zici că e o față, uite. 4 ochi și gura și are 2 nasuri. Butoanele de climă, foarte ușor. Aici un spațiu de depozitare pentru, nu știu, telefon, mai micuț. Aici un spațiu de depozitare unde poți pune cheia. Uite ce bine stă cheia aici. Priză de 12V, 2 suporturi de pahare, da? Suporturile de pahare la Mercedes pot fi scoase. Și pentru cine nu știe, pot fi folosite pe post de ochelari, de binoclu. Da. Ce bine mi-a stat cu ochelari Mercedes-Benz. Bun, hai să punem la loc. Apoi, avem tot ce înseamnă comenzi. Avarii, scaune, navie, radio, media, telefon, auto, mă rog, mașină, o să vedem mai târziu, modul de rulare, eco, confort, sport, sport plus, individual, start-stop-ul, suspensia să o ridici, camerele 360, nu, asta e parcarea automată și camerele, oprit sistem infotainment, pornit sistem infotainment, home, back, rotița sistemului de infotainment. Observați, da? Că ea merge la infinit, da? Până când intră în meniu. Și când intră în meniu se blochează la câte meniuri ai tu. Dacă ai 4 meniuri se blochează la 4, dacă ai 5 se blochează la 5, dacă ai 6 se blochează la 6 și așa mai departe. Volumul, aici avem, ce tare, să coboare tetierele. Asta nu știam care cupeu, credeam că are doar berlina. Să coboare tetierele, senzorii de parcare, touchpad-ul, da, pentru că poți controla, dacă vei să creezi ecranul ăsta, îl poți controla de la touchpad-ul ăsta, de la rotiță, de la touchpad-ul ăsta. Deci, practic, poți să faci orice, mai puțin să-l apeși. Apoi, hai să vă arăt ceva. De fapt, nu, vă arăt întâi asta. Asta e cotiera, da? Aoleu, nu pot să vă arăt. Ba, pot să vă arăt, pentru că pot să deschid pe partea asta. Și avem așa, wireless charging, USB-A, pentru Apple CarPlay și Android Auto, USB-A, din nou, card SD, wireless charging, cred că am mai zis, și totul capitonat. Și sigla asta, care nu este de la Nespresso, este de la NFC, Near Field Communication. Îți pui telefonul acolo, pe wireless charging, și îți amplifică semnalul telefonului mobil. Avem suport de ochelari capitonat, avem plafon din Alcantara, lumină la parasolar, cu capitonaj pentru oglindă, să nu care cumva să se murdărească oglinda. Și vreau să văd o chestie. Da, că am văzut la altă mașină. În momentul în care o decuplezi de aici, eu cred că tu îi decuplezi contactul. Exact asta faci, îi decuplezi contactul. Ce tare! Ce șmecherie! Și pentru prima dată după mult timp avem și un parasolar extensibil. Iar acum, hai să vedem perdeluța. Perdeluța. Tot cu Alcantara. Hai să o lăsăm deschisă. Hai să mergem să vedem și bordul. Nu înțeleg de ce arată așa ca o arenă, ca o aulă, da, partea asta a bordului. Chiar nu înțeleg de ce, dar na.
arată bine, puteau să-l mai încarce cu ceva, mi se pare un pic cam gol. Și avem așa, se poate încuia cu cheia, capitonat, iluminat, amortizat și refrigerat, însă, cu suport de pix, însă nu avem opțiunea aia de parfum pe care o poți pune la Mercedes. Da, puteai să-ți iei opțiunea asta la Mercedes. Ei bine, cine a luat mașina asta inițial nu a configurat acest lucru. Hai să vorbim despre materiale. Piele cusută, lemn, piele peste tot, materiale moi peste tot. Într-un S-Class, treacu să vorbești la materiale. Dacă vrei să vezi unde sunt plasticele la mașina asta, unul l-ați văzut acolo, aici pe butoane, aici, plastic, și acolo, aici, butoanele astea din plastic, dar nu contează că au efectul ăsta zimțat și parcă sunt din aluminiu. Și cam atât, că bine, și astea sunt tot plastic, doar că se simt mai de calitate, știi? Nu sunt chiar ieftine. Plastic, să zici că, băi, e plastic. Deci, nu prea găsești plastic în S-Class. N-ai ce să zici la materiale la mașina asta. Acesta este head-up display-ul. Ai turație, ai viteză, ai semne de circulație, însă, stai să dau focus aici, decât să schimb între ele, mai bine vi-l arăt de aici, câte opțiuni de informații poți avea. Da. Cu navigație, cu viteză, cu limită de viteză, cu turometru, fără turometru. Deci cam asta este. Și cu head-up display-ul la SQP. Și acesta este tabloul de bord. Acum, ce trebuie menționat este că fiecare ecran are propriul său procesor, propriul său computer. De asta poți să ai un tablou de bord care seamănă cu MBUX pe un sistem de infotainment care este 100% command. Da? Asta trebuia menționată la început. Acum, hai să vedem ce putem face cu tablou de bord, sisteme de asistență, vedeți, pac, ok, AMG Performance. Apropo, aici scrie V8 Biturbo și aici avem meniul AMG pentru că cine a avut mașina asta a codat acest lucru. Poți să codezi acest lucru dacă vrei. Și ne bucurăm și noi de chestia asta, chiar dacă scrie V8 Biturbo și mașina e V6. Apoi, tripul cu consumul, iată, consum de 14, eu zic că e decent pentru 400 de cai și 2 tone. Așa, navigație, dacă vrei navigație, direction of travel, whatever. Radio, nu-i pasă nimănui, media nu-i pasă nimănui, telefon nu-i pasă nimănui, head-up display-ul, vedeți, display content, exact cum v-am arătat mai devreme, nevermind, și design-ul. Și avem 3 tipuri de design. Sport, nu, ăsta e clasic. Avem sport, wow, ești nebun la cap. Și avem, că nu trebuia să fie, așa, trebuie să fie aici, progresiv, care e un sport mai progresiv. Dar la mie tot clasic îmi place. Și dacă te duci aici în dreapta, exact ca la MBUX, poți să selectezi informații. Temperaturi, presiuni. Uite ce îmi place că ai temperatura uleiului în transmisie. Foarte mișto, chiar că e micuță acolo. Contează. Geurile. Din nou, geurile. Consumul, ceea ce e foarte mișto, că poți să ai în centru altceva și să nu mai ai turometru. La mie tot turometru îmi place, chiar dacă mașina rare depășește 2000 de ture. Da, Eco Display, vedeți? Eu am mers economic, 10 km am reușit să salvez. Și navigația, dacă ai nevoie de așa ceva. Asta cu geuri e tare. Da, ceva care să aibă și turometru. Ce n-am apucat să zic este că mașina asta nu are opțiunea de Night Vision pe care o poți pune pe SQP, pe S normal, iar cotiera este încălzită, ca la Bentley. Și aceasta este ultima generație de Command, înainte să treacă la MBUX și oricum acum s-a trecut la MVOS, deci nu mai contează. Avem o navigație, toată lumea va folosi Apple CarPlay și Android Auto, nivel nu mai folosi navigația asta. Avem radio, avem media, avem telefon, avem in-car office, Mercedes Me, ok, trebuie să folosești contul Mercedes Me, Connect, avem internet, Apple CarPlay, avem un telefon conectat acum, putem să intrăm pe el, whatever, conectat prin USB, setările vehiculului și aici avem o grămadă. Scaune, pe care le-ați văzut mai devreme, apoi climatizare, dacă vrei să sincronizezi, culmea, asta e singura setare. Dynamic Select, dacă vrei să selectezi individualul și să vezi Engine Data. Wow! Ce tare! Deci ai ceasuri, ca și când ai avea turometru și vitezometru, dacă ai ceasuri. Și că te joci NFS. De tensiunea în baterie, tot. Așa, Vehicle Data, Comfort, uite cât accelerezi, cât frânezi, nu poți să virezi că e contactul pus și nu e motorul pornit.
Ok, track pace, asta era doar pe AMG. Warning for use on racetracks only. Bă, da mă, drecu. Da, pe parcă contează. Hai mă, dă direct. Timing, new track, lap times, să vedem, are circuite salvate. Start, set a sector, stop, ce tare. Poți să selectezi tu, oricum. Driver profile, drag race, guest, quarter mile acceleration. Putem să testăm asta. Dacă vrem, da, nu cred că vrem. Dacă vrei să ieși de aici, te duci iar în meniul principal. Apropo, te vezi la vehicle și ai lăsat pe track pace pornit, el încă înregistrează. Track is too short to save. Cancel recording, yes. Ce mă, nu există circuite de 10 secunde? Tare. Bun, acum hai să ieșim de aici de tot. Poi sistemele de asistență. Traffic Sign Assist. Fii atent aici. Asta, la orice Mercedes, dezactivează căcatul ăsta. Adopt limit. Când ești pe pilot automat și îți apare o porțiune de 40, când mergi cu o autostradă pe 130, îți frânează brusc mașina. Da, efectiv, oriunde când ți-e lumea mai dragă, mașina frânează. Orice Mercedes ai avea, dezactivează. Camerele. Ok. Hai să arătăm și camerele, dacă tot suntem aici. Bun, astea sunt camerele, astea sunt unghiurile. Rezoluția foarte bună, nu ne plângem de camere. Și aici, Active Park Assist, să parcheze automat. Poate o să arătăm și noi chestia asta. Active Brake Assist, Speed Adjustment, Attention Assist, Active Lane Keep Assist și mai departe. Și uite, acum s-a blocat rotița, da? Dacă mă duc în sus, s-a blocat la ESP. Și ieșim de aici, trecem la consum. Arătăm consumul. Dacă vrei să ai un display doar cu consumul, dacă ești obsedat de consum. Light settings, intelligent light settings, deep beams, fază scurtă asta. Da, surround lighting, exterior light shut-off, 15 secunde, interior light shut-off și așa mai departe. Fel de follow me home. Vehicle settings, tow belt adjustment, acoustic lock, asta cu claxonul, când o încui să claxoneze, auto fold mirrors, toate chestii. La Mercedes setările erau simple la un moment dat în viața asta. Și manualul utilizatorului. Mergem înapoi la vehicul. Ok, asta o mai numai. Mai mergem la setări. Setări display. Display brightness, day and night design. Ia să vedem. Night. Da, ți-l facem mai întunecat un pic. Display brightness, whatever. Input, audio, setările audio, connectivity, Bluetooth, command, touch. Apropo, dacă vrei să intri în egalizator, trebuie să duci în media și după aia în setări. Command, touch, time and date, language, units, personalization, software update și alte chestii care nu interesează pe nimeni. Pin protection și așa mai departe. Și nu uitați că dacă dați de rotiță, da, și apăsați pe asta, pe touchpad, se va activa. Deci mare atenție că poate activați din greșeală cu mâna. Evident, poți să umbli și cu touchpad-ul dacă vrei să faci asta. Dacă vrei să schimbi melodia, de aici o schimbi, știi? În sus și în jos, la MBUX stânga și dreapta, te duci la Home de aici, dar din nou toată lumea va folosi Apple CarPlay, Android Auto, da? Pe tot ecranul, la Command, nu la toate mașinile este așa, mă refer la toate mașinile Mercedes este așa, toate aplicațiile merge foarte bine, răspunde foarte bine, poți să ai harta pe tot ecranul, este un Apple CarPlay așa cum trebuie făcut. Singurul lucru care este într-adevăr deranjant e atunci când te duci în Waze și trebuie să selectezi, că trebuie să te duci să selectezi fiecare literă cu click-ul ăsta să dai Enter. Asta e singurul lucru mai deranjant, în rest CarPlay e foarte ok. Hai să mergem și în spate, hai să mergem sus și conducem și să plecăm acasă. În spate, eu zic că stai destul de bine pentru un cupe, ai suficient loc la cap, nu foarte mult, ai și la picioare dacă îți dai scaunul înapoi, dacă chiar vrei să faci acest lucru, ai aici cârlige pentru hăinuțe. Hai să vă arăt o chestie interesantă, dă-mi camera. Aici gura de ventilație arată ca și când ar fi o față, doi ochi, un nas și o gură. La ce s-au gândit cei de la Mercedes? Poți să ai, dacă vrei, scaune încălzite în spate la SQP, mașina asta nu are acest lucru. Însă, câte spații de depozitare? Apropo, avem Isofix. Uite, Isofixul se deschide, e cu Sky, foarte tare. Îmi place Isofixul cu Sky, recomand. Câte spații de depozitare poți avea în spate la un SQP? Deci ai spațiul ăsta de depozitare, îi dai în gură lui fățăul ăsta, apoi avem un spațiu de depozitare capitonat, avem alt spațiu de depozitare capitonat cu două prize de 12 volți. Deci, practic, dacă ți iei un modulator din ăla Xiaomi Redmi 3 cum am eu, cu încărcare rapidă, poți avea 4 USB-uri cu încărcare rapidă și le pui acolo. Asta dacă într-adevăr ai nevoie de USB. Ok.
Ce mai avem aici? Un spațiu de depozitare, da, desigur, cum să nu, tot capitolaci ăsta și două suporturi de pahare. Da, astea nu se mai pot scoate. Deci cam așa este în spate la Mercedes S Coupe. Și lumina se aprinde din față, nu se aprinde. Dar ce interesant este că dacă mergi cu ușile închise, te poți bucura de o vedere foarte frumoasă. Hai să mergem să o conducem. Hai să căutăm loc de parcare. Drive forwards for a parking space. Searching for a parking space. Yeah. Searching for a parking space. Bun, deci într-o parcare goală, Mercedes-ul n-a găsit niciun loc de parcare. Bun, trecem la proba de condus. Bun, hai să vedem cum merge S-ul Coupe. Ce să meargă, bă, că e sublimă mașina. E sublimă. Tot nu-mi place mai mult decât Maserati cu toate porte CTS, așa că nu vă aud în comentarii. Ai zis că e S-clasie pistol cu apă. Păi da, pentru că aia măcar mă face să simt ceva. Asta îmi coboară pulsul și mă face să vreau să merg încet. Și următor cu 6 cilindri, care deși se aude frumos, ia stai, să vedem dacă putem să-l arătăm. O trecem în neutral. Să vedem dacă se aude. Trecem pe Sport Plus. Oricum are evacuare, se aude oricum la fel. Are și soft limiter la 4000. Se aude frumușel ce-i drept, dar nu se aude ca V8 de pe Maserati. Are soft limiter mers la 4000. Deci, ok, asta pe Sport Plus chiar. Bun, hai să o trecem înapoi în zona noastră de... Apropo, nu ai impuls la geamurile spate, cum am zis la început. Ce tare. Dar tot ai geamuri antiprost. Ok, trecem în drive și hai să discutăm așa un pic. Deci poziția la volan super comfy. Ți-ai găsit-o ușor. Efectiv în mașina asta stai și te odihnești. Nu faci nimic altceva. O să vedem că merge bine și pe viraje. Dar nu e mașină sport cu adevărat. Îmi place că atunci când virezi, pernuțele astea trag spre tine așa, să te țină mai bine. Asta îmi place, n-am ce să zic. Oglinzile laterale sunt mici, asta e ok, vizibilitatea în general e bună, n-am ce să-i reproșez. Pe decibelmetru mi-a scos 59 de decibeli la 80 la oră pe traseul meu de test, care nu e influențat de vânt, de vreme și de alte chestii, ceea ce e foarte bine. Sub 60 e mașină de lux, cred că doar Lexus ES a scos 58 și ceva. Oricum, sub 60 e o mașină super silențioasă, nu trebuie să vă plângeți, mai ales că asta n-are rame la geamuri. Deci, din punctul ăsta de vedere, toate cele bune. Confortul scaunelor demențial, n-am ce să le reproșez din punctul ăsta de vedere. Ok, suntem în treapta a 6 la 60 la oră. Hai să-i facem un kickdown. Cam așa e kickdown-ul. Îi dă, se duce. Stă pe curbe, asta e pe totul pe confort și motorul pe eco. Stă, acum face coasting, de exemplu. Și îți arată dacă ai în trip pe... Asta îți arată când face gliding. Uite, gliding mode. Doamne, deci există coasting, sailing și gliding. Toți producătorii au inventat cuvinte. Ia, inventați și voi un cuvânt în limba engleză care să fie sinonim cu coasting, sailing și gliding. Bun. Consumul 14 e decent. Eu zic că e decent. Răspunsul la pedală e bunicel. Poți să mergi la drum lung fără probleme. Pe modul eco n-ai niciun stres. Accelerezi ușor, retrogradează o treaptă, accelerezi mai tare, încă o treaptă, mai tare. Uite, acum nu mi-a retrogradat, m-a lăsat la 2500, nu s-a dus. Dar dacă îi dai un kickdown, se ducea. Și acum face imediat gliding. Pam! Imediat mi-a scos-o din viteză, a căzut turația. La revederci! Ce să mai... Evident, pe confort se îmbunătățește răspunsul, pe sport se îmbunătățește răspunsul și mai mult. Da, pe noi ne interesează cum se simte mașina pe Sport Plus. Direcția e foarte mișto când ești pe modul confort sau pe modul eco, e ușoară și cu toate că n-ai foarte mult feedback, e plăcută pentru că e rapidă și ușoară, așa cum îmi place mie să fie o direcție. Acum, în modul ăsta, se îngreunează puțin, nu e pe stilul meu, nu se potrivește cu stilul mașinii, chiar dacă mașina poate să vireze și are tracțiune și toate cele. Bun, ce putem să facem acum este să o trecem pe manual. Urmează porțiunea de drum virajat, am întărit suspensia,
Deja pe confort știm că este demențială, e sublimă, e toate laudele, toate pânzele sus. Acum hai să vedem. A trecut pe drive din nou. Și acum asta e chestia, că nu prea... Ia stai un pic să văd dacă merge așa. Nu știu de unde să fac să pun transmisia pe drive, pe manual, fără ca ea să schimbe iar. Uite aici n-am mai schimbat-o într-a doua. Uite, vezi, acum a schimbat-o. Deci nu poți să ții foarte mult. Hai totuși să vedem cum e pe viraj. Formatic ar trebui să aibă... Ar trebui să aibă tracțiune și într-adevăr are un pic de lag chiar și pe Sport Plus când îi dai pe accelerație. Dar suspensia super confortabilă, se vede că e un pic bărcuță, dar na, pentru cât de mare e mașina e ok. Amortizează silențios, frânele sunt foarte ok. Pedala e tare, constantă, e consistentă, anvelopele te țin. Dar direcția este bună, e bună și transferul de masă e neașteptat de nebarcă. Deci efectiv intri în viraj, te duci, îi dai, hop, și poți să pui și ESP-ul pe Sport Handling Mode dacă vrei. Ești din viraj foarte ok, nu prea simți viteza. De adevăr, suspensia e moale, n-ai ce să-i ceri. Bă, e o surpriză plăcută. Vrei să știi ceva? Față de alte Mersane, ăsta chiar e ok. Dar e oarecum o senzație falsă pentru că ai pernuțele astea care te țin, știi? Trag de tine și te țin. Bă, ești nebun. Al dracu, S-Class. Nu se compară cu Maserati-ul, dar foarte bun, foarte ok, very ok. Și dacă umfli la maxim, ele nu mai au ce să mai umfle și rămân umflate. Ia să vedem, pe sport un speed bump. Hop, hop. Ai și un pic de sunet în box, uite, mi-a schimbat singur acolo. Ai și un pic de sunet în box, e foarte puțin, nu ca la BMW-uri. Dar tonalitatea V6-ului pretty plăcută. Ui! Și uneori mai și păcăre. În rare cazuri ea. Rare ori păcăne. Se și simte sunetul ăla în boxe. Uite, a păcănit. Trebuie să știi cu tu cum să-i ftai. De obicei trebuie să apeși un pic pe pedală să-i dai drumul. Bun. Deci S-Class-ul o surpriză. S-Class-ul Coupe, că S-Class-ul Berlina nu se conduce așa, să fim serioși. Dar hai să o trecem pe înapoi pe Eco, înapoi pe Drive, acolo unde mașina se simte într-adevăr bine. Poți să iei viraje rapide și cu mașina pe Eco și cu mașina pe confort, cu suspensia pe confort. E mai mult decât decentă. Dar uite, când mergi așa liniștit, n-ai niciun stres. Vin pernuțele la tine în viraj. Noroc să nu de Harry Potter. Asta a fost ce foi, Expecto Patronum, ce fost asta. Așa, uite, un pic de accelerație și n-ai nevoie mai mult. Că ai 500 Nm, 367 de cai, 2000-3000 de ture și te-ai dus. Adică n-ai niciun stres. Gliding mode, imediat, instant, gliding mode. Și că a murit motorul. Viteză Ferrari. Așa. Deci, cam asta este S-ul Coupe. E o mașină care face multe lucruri bune. Foarte multe lucruri bune. Apropo, am uitat să zic că ai scrisul Mercedes acolo. La astea mai noi ai semnătura lui Gottlieb Daimler, dar acolo ai primul font Mercedes sau unul din primele fonturi Mercedes pe parbrizache. Bă, îmi plac pernuțele astea laterale. Știu că sunt multe mașini care au așa ceva, dar eu în ultima perioadă n-am mai mers cu unele care au avut. Frumos a pus. Ia, hai să vedem tempomatul cu menținere de bandă, cu menținere de distanță. Vedem ce se întâmplă. Este rezistiv, nu e capacitiv, adică nu poți să pui un deget. Îmi place că ai volanul tău pe
ecran, nu spune alt volan și acum spune volan în 3 spițe. Peste tot ai volanul la 4 spițe de la W124, numai aici ai volan în 3 spițe. Hai. Beginning emergency stop. Mamă, frânează tare. Dar mașini în spate, gata, pus avariile. Hai, la revedere. Am preluat controlul. Și aici voi veți prelua controlul butoanelor de subscribe, de like și tastaturii și veți comenta la acest clip. Vă mulțumesc pentru atenție. S-Class Coupe, ultimul S-Class Coupe. Nu va mai exista un S-Class Coupe, pentru că toți vreți SUV-uri. Uitați ce mașină șmecheră nu vom mai avea. Mercedes, the best or nothing. Sunteți de acord cu ei sau BMW-ul e baza, Audi bate tot, Bentley nu știu ce, Rolls-Royce nu știu cum, Maserati nu știu cum, Lexus, hai cu Japan style, orezăriile. Hai, ce aveți voi în cap, vreau să-mi spuneți acolo. Avem 2 giveaway-uri, avem grupul de Telegram cu abonații, în descriere, totul. Ne auzim la un episod următor. Mulțumesc că îmi faceți visul realitate. V-am pupat. Mașini cu Luci Popa se încheie.